nu încerca să fii și tu la fel de prost. Vă zic sincer, m-am trezit dintr-un coșmar. Deci am fugit de el 12 ani. 12 ani am fugit de el. L-am văzut la televizor, râdeam, ziceam, bă, mie nu mi se poate întâmpla, uite și pe fraierii ăștia. Acum mi-e frică să nu apar chiar eu acolo. Deci se făcea că eram în drum spre bucătărie și oriunde mă duceam era acolo. Era atât de dubios. Deci deschideam frigiderul, era acolo. Deschideam dulapul, era acolo. Deschideam cuptorul, era acolo. Pur și simplu mă urmărea peste tot, nu mai pot, nu mai pot. Deci, ați auzit și voi? Scaunul ăsta de aici nu era așa. Uitați și voi, ăsta nu era așa. Deci... Nu cred, el e. Uitați-l! Nu mai scap de el. Nu mai pot, un coșmar. Da, chiar este un coșmar. Și un coșmar a fost și pentru mine. E chiar în spate, nu-i așa? Da, fix așa mă simțeam. Tot timpul era în spatele meu. Și niciodată nu-mi dădeam seama, bă, cât mai este? Mi se părea că o săptămână trece atât de greu pentru că nu doream foarte mult să dau examenul ăla la o dată și să scap. Și să mă duc în vacanță și să fac ce vreau eu. Bineînțeles, după admitere. Dar, totuși este un examen pe care trebuie să-l dai și este un examen care te stresează destul de tare. Și pentru mulți deja nu cred că mai este o surpriză faptul că peste câteva săptămâni o să înceapă prima probă a examenului de bacalaureat. Și asta este proba la limba și literatura română. O probă care mie mi s-a părut incredibil de dificil și care m-a stresat enorm. Poate dacă aș fi știut sfaturile pe care vreau eu să vi le dau în acest videoclip, poate nici nu m-aș mai fi stresat la fel de tare. Așa că hai să nu mai pierdem timpul și să începem! Pentru început, ca la orice compunere, să vedem ce este bacul în sine. Pe scurt, bacul este cel mai greu examen pe care l-ai dat până acum. Mama ta! La fel cum a fost și evaluarea națională, la fel cum a fost și prima teză la română, la fel cum a fost și primul test la mate. Este cel mai greu examen pe care l-ai dat până acum. Și în continuare vor urma altele și mai grele. Și va urma prima sesiune, lucrarea de licență, primul interviu și tot așa mai departe. Adică este greu acum pentru că este ceva nou, însă va trece și vei vedea că vor fi lucruri și mai rele mai departe. L-a căutat pe dracu și l-a găsit pe tasul. Dacă totuși am pus niște bariere la acest examen de bacalaureat, să răspund și la câteva întrebări care au venit din partea voastră și au fost destul de des întâlnite. Bacul chiar este un examen atât de important? Da, este un examen foarte important pentru că fără acest examen nu poți să mergi la o facultate bună în România, cel puțin. Contează ce notă ia un bac? Da, nota chiar este importantă pe termen scurt pentru că îți va influența deciziile pe termen mai lung. Îți va face drumul mai ușor sau mai greu. Pentru a fi un pic mai explicit, să zicem că noi suntem în punctul A și vrem să ajungem în punctul B. Punctul B reprezintă, să zicem că vrem să intrăm la facultate. Cu cât vom avea o notă mai mare, cu atât ne va fi mai ușor să intrăm la facultatea respectivă, mai ales că multe facultăți țin cont, măcar un pic de nota din bac. Vă vor ajuta cu ceva în viață informațiile astea pe care le învăț acum pentru bac? Clar, 90% din informația pe care o înveți acum pentru bac, nu o vei mai folosi niciodată. Bine, asta poate fi și un dezavantaj, dar și un avantaj în același timp. Dezavantajul ar fi destul de clar faptul că nu o să mai folosești informația aia și o înveți degeaba. Avantajul ar fi că din punct de vedere psihologic măcar știi că nu este presiunea asta că dacă nu o să înțeleg ce învăț acum, o să-mi schimbe radical viitorul. Fără constatarea să eram pierduți. Acum că v-am răspuns la cel mai importante 3 întrebări pe care le-ați avut și pe care, să fiu sincer, și eu le-am avut la momentul respectiv și la care am putut să aflu răspunsul abia după ce am dat acest examen, vreau să vin să vă ajut cu 3 sfaturi pe care nu prea cred că le-ați auzit de la profesori de român, pentru că nu sunt sfaturi tehnice, ci ar fi niște sfaturi pe care le puteți implementa foarte repede și vă pot aduce chiar multe puncte în plus, fără să faceți un efort foarte mare. Nu știi nimic, n-ai auzit nimic. Apropo că am uitat să vă menționez, dacă vă place seria asta despre bacalaureat și considerați că vă ajută, lăsați-mi în comentarii orice, nu trebuie să fie neapărat ceva foarte complicat, îmi spuneți, da, vreau și eu să-mi dau seama că este de interes acest subiect și o să continui, poți mai fi videoclipuri despre subiectul 3 la română, cum să-l faceți în așa fel încât să învățați cât mai puțin pentru el, cum să faceți o structură cât mai bună. Putem vorbi despre alte examene de bac, cum ar fi la mate, la info. Și apropo, pentru cei care am văzut că ați fost interesați de informatică și ați fost într-un număr foarte mare și nu mă așteptam la
asta. Nu am uitat deloc de voi, chiar episoadele următoare plănuiesc să fac un videoclip despre facultăți de informatică și multe altele. Așa că hai să începem, că avem 3 sfaturi bune de dat. Primul sfat ar fi următorul: învață compunerile, nu citi romanele. Dacă vă dau cartea asta să o citiți până mâine și vă spun că vă ascult din ea, ați citi-o? Dar dacă vă zic că o să vă ascult numai de la pagina 250, ați mai citit toată cartea? Sau ați citit numai pagina 250 și ați învățat-o foarte bine? Da, cred că răspunsul este destul de evident. Bineînțeles, ar fi fost mult mai bine să citești toată cartea ca să știi ce citești tu la pagina 250 și să poți face mai multe corelații. Însă, examenul este peste mai puțin de 2 luni, deci nu mai ai timp să stai să citești Ion și Moromeți și toate celelalte romane. Dacă voiai să faci pe deșteptul, făceai până acum. Trebuie să îți îndeplinești obiectivul. Obiectivul la bacalaureat este să iei o notă cât mai mare, nu să demonstrezi nimic nimănui, nu să faci pe deșteptul. Oricum este un examen destul de prost structurat, nu încerca să fii și tu la fel de prost. Iar pentru cei care nu au bacul anul ăsta, citiți cărțile, sunt extraordinare. O să vă placă. Minți. Nu mint. Dar ce vreți să faceți cu asta, domnul Paraipan? Să te rad. Al doilea sfat: lucrarea trebuie să arate țiplă. De ce spun asta? Poate fi luat și ca un sfat de viață. Contează mai mult cum zici decât ce zici. Puneți-vă în postura profesorului. Profesorul este cel mai important în acest examen, pentru că voi vă așteptați de la profesor să vă dea o notă cât mai mare, iar lucrarea reprezintă un fel de scrisoare pe care o dați, în care îi cereți nota aceasta mult mai mare decât poate ați merita-o în multe cazuri. Deci profesorul vede zilnic sute de lucrări, deci sute. Și în momentul în care el dă de multe lucrări pe care e greu să le citească, are o grămadă de tăieturi, are un scris urât, trebuie să citească începutul compunerii pe prima pagină și tocmai pe ultima vede finalul. Normal că îi va fi mult mai greu să-ți dea o notă mai mare. Tu poți profiți de faptul ăsta, pentru că sunt foarte mulți care au lucrări neîngrijite, iar în momentul în care va da de o lucrare care arată măcar un pic mai bine decât restul, îi va crea o stare mult mai bună acelui profesor, iar această stare va fi văzută chiar în nota ta. Cu un exemplu din viața reală. Hai să ne gândim la compania Apple, care și-a creat un brand atât de mare pe seama frumosului. Să nu uităm că Steve Jobs, cel care a fondat această companie, el s-a lăsat de facultate, însă a continuat să meargă la cursuri de caligrafie, pentru că și-a dat seama că oamenii sunt atrași de frumos. Deci un sfat ar fi ca lucrarea ta să fie ușor de citit, foarte ușor de citit. Iar pentru asta ar trebui să fie cu un scris cât mai frumos, iar pentru a scrie cât mai frumos nu trebuie neapărat acum să stai să-ți exersezi caligrafia. Un sfat ar putea fi să nu scrii cu pixul. Pixul scrie foarte subțire și se vede scrisul tău foarte tremurat. Poți, de exemplu, să-ți iei un stilou, pentru că un stilou scrie mai gros și astfel se vor vedea formele mai rotunjite. Și dacă scrii și un pic mai mare, atunci va ieși un scris frumos. Iar un al doilea mod în care ai putea să ai o lucrare cât mai frumoasă ar fi să aibă cât mai puține tăieturi. Deci dacă ai tăiat prima pagină, jumătate de pagină, înlocuiește foaia aia, dă-o naibii, nu ai nevoie de ea. O mai scrie încă o dată, cât de rău poate fi. E mult mai bine să ai o lucrare impecabilă, cu cât mai puțin tăieturi. Încearcă chiar să nu ai nicio tăietură, mai ales dacă ai tăieturi de jumătate de pagină și după aia mai scrii un pic și după aia mai tai o dată și mai scrii jumătate de propoziție și mai tai. Stai seama cum o să înțeleagă acel om lucrarea ta și o să-și dea seama că tu nu ai fost sigur pe tine. Așa că mai bine, iei altă foaie și rescrii. Hai, până la urmă ai 3 ore la dispoziție. 3 ore. Iar ultimul sfat: alegeți cu mare atenție cireașa de pe tort. Este foarte important. Fără să exagerez, lucrarea ta este ca un fel de film pentru un profesor. Pentru că în momentul în care o citește, el își face tot felul de scenarii și își pune întrebări. Se întreabă, pe lângă lucrare, oare cum este elevul ăsta? Oare este un elev bun? Dacă cumva a fost olimpic, dacă cumva este un elev slab, el își tot face scenarii în timp ce citește lucrarea. Dar dacă ăsta e un viitor eminescu, nu e, sigur nu e. Nu e mai Anele, dar poate că e flamand. Și la fel ca la un film, cel mai mult contează finalul, adică contează foarte mult cum termini. Asta poate fi un dezavantaj, dar de cel mai multe ori poate fi un avantaj pentru tine, pentru că un elev bun va lăsa impresia unui elev bun, iar un elev slab are posibilitatea să lase totuși impresia că el chiar este bun, chiar dacă nu este așa. Deci pentru a avea un final cât mai bun, contează foarte mult ordinea subiectelor pe care le abordezi. După cum știți, există 3 subiecte, 1, 2 și 3, pe care le vom analiza
după dificultate, unicitate și originalitate. Prima dată, subiectul 1 este un subiect pe care îl face toată lumea, este destul de ușor și nu este chiar atât de spectaculos. Adică nu o să îmi fac o părere foarte bună despre acel elev dacă faci subiectul 1 bine. O să zic că este un elev peste 5. Subiectul 2 este un subiect pe care din nou îl face toată lumea, însă nu îl face neapărat bine. Este un subiect relativ ușor, însă nu este chiar așa și poate fi extraordinar de spectaculos. Și vom vedea asta mai departe. Subiectul al treilea este un subiect pe care îl face puțină lume, este un subiect greu, însă nu este deloc spectaculos. Adică un profesor citește în continuu aceleași compuneri pe care acel elev probabil le-a luat dintr-o carte, probabil știi și profesorul dacă îl pui să ți le spună. Deci nu este deloc spectaculos pentru el, nu o să facă diferență și asta este o mare greșeală pe care o fac mulți elevi. După cum puteți vedea și în schema pe care am făcut-o, subiectul 2 este cel mai spectaculos. El este de fapt cireașa de pe tort. De exemplu, care a fost strategia mea la bacalaureat? Am început cu subiectul 3 pentru că este un subiect care îi creează impresia profesorului că, bă, uite, acest elev e bun, a învățat tot. După aia am continuat cu subiectul 1 pentru că este un subiect banal, este chiar foarte ușor și îl face toată lumea și ar sări mult mai repede peste el. Adică dacă aș avea greșeli în subiectul 1, probabil nu ar mai conta la fel de mult pentru că acel profesor știe deja că, bă, ăsta îl duce capul, totuși a învățat, a știut și la subiectul 3, nu o să fiu așa dur cu el. Și după aia vine subiectul 2, cireașa de pe tort, în care îi dau lumea peste cap. Cum îi pot să dau lumea peste cap? Un profesor se simte bine dacă simte că un elev îi apreciază materia. Cum poți să-i apreciezi materia? Informând-te de chestii care sunt foarte ușor de găsit pe internet, însă arată că tu te-ai interesat măcar. De exemplu, ce am făcut eu pentru subiectul 2. Pentru că e foarte important și foarte mulți fac greșeală să nu se pregătească pentru subiectul 2. Eu m-am pregătit foarte bine, adică cu câteva zile înainte am căutat foarte multe curiozități despre romane care nu intră în programa pentru Mateinfo, cum eram eu. Și am găsit, nu le mai știu pe toate, bineînțeles, mi-am scos vreo 20 de astfel de curiozități. O curiozitate era, de exemplu, faptul că Mircea Eliade a învățat italiană pentru a putea citi romanul lui Giovanni Papini, iar astfel s-a inspirat pentru romanul Adolescentul miop. E foarte wow, arată faptul că tu știi și alți autori în afară de cei pe care trebuia să înveți pentru subiectul 3, arată că tu citești și alte cărți, arată că tu te informezi despre autori, te informezi despre alte culturi. E boom, e cireașa de pe tort, ceea ce își dorește un profesor să vadă. Și pe asta o integrezi orice ar fi fost. Ați văzut, nu erau foarte multe, erau 20 de astfel de curiozități. Și asta aș fi scris orice subiect mi-ar fi picat. De exemplu, mi-a picat despre transport. A fost foarte ușor de integrat pentru că am putut spune că prin transport și prin călătorii poți să vezi alte culturi, cum Mircea Eliade a învățat despre cultura italiană pentru a scrie romanul Adolescentului miop. Dacă îmi dădea despre internet, spuneam că internetul ajută la culturalizarea oamenilor și astfel oamenii pot să citească despre alte culturi, cum a citit Mircea Eliade despre cultura italiană ca scrie romanul Adolescentului miop. Dacă îmi dădea despre agricultură, aș fi spus că agricultura a crescut și a ajutat oamenii să călătorească mai mult pentru a învăța mai multe culturi și culturile astea au dus. Adică încercați să vă bazați foarte mult compunerea pe exemple, pentru că îi arată profesorului că știi și altceva decât să vorbești despre prostii pe care ai putea să le spui și dacă nu ai fi citit nimic. Sfat destul de bun, chiar cred că o să vă ajute și face diferența, vă spun sigur, face diferența. Fă-te om, alungă-ți gândul necistit, nu uita, eu veghez și nu te iert când ai greșit. În final, sper că te-au ajutat aceste 3 sfaturi și că te vor ajuta mai departe. Bineînțeles, cel mai bun sfat este să înveți. Însă, cum mai este puțin timp, mai avem nevoie și de aceste hinturi și de aceste experiențe ale altor oameni pe care și eu mi-aș fi dorit să le fie auzit când am dat eu bacul. Însă a trebuit să îmi dau singur seama de anumite lucruri, iar asta m-a ajutat să iau 10 în bac la română. Și de aceea vreau să vă ajut și pe voi să luați o notă cât mai mare, cine știe, poate chiar 10, 9, 9, 50, 8, cât vă doriți voi și un pic peste. Dacă ți-a plăcut acest episod și cunoști persoane care dau bacul anul acesta, distribuie-l, arată-le și lor, pentru că sunt sigur că o să-i ajute. Iar dacă vrei să mai vezi episoade, nu uita să te abonezi și să lași un like. Eu am fost Dragoș. Pa!